Bună ziua tuturor, eu sunt tuturor Andrei, să bine v-am regăsit la următorul tutorial la mine pe canal. Înainte să începem, vreau să vă rog foarte rapid să nu ezitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de share, pe butonul de abonare. Astăzi vreau să vă arăt cum să instalezi Twitter pe telefonul tău de Android. Bine v-am regăsit la următorul tutorial, la următoarea episod din seria noastră, instalare de aplicații tutorial Android. Sau cu atâta pe episodul cu 11, tutorial Whisper, cum să instalezi Twitter pe telefonul tău tutorial Android. Bun. Ca să fie o schemă. Deci, hai să aflăm cum să instalăm Twitter pe telefon. Bun. Ca o schemă. Intrăm în magazin Play, foarte simplu, subsor, foarte gratis. Scriem Twitter. Dăm instalăm. De fapt. Vem. Da, se cam atât a fost cu acest tutorial la mine pe canal. Sper că v-a plăcut, dacă da, nu ezitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de share, pe butonul de abonare. Noi ne auzim la episodul următor. Baftă-mi, ceau! Pa!